Salutare, dragi urmăritori! Bine v-am regăsit la o nouă prezentare marca Atelierul de Detailing. Astăzi nu vom prezenta o mașină, ci vom prezenta un serviciu, pentru că atât voi cât și noi suntem proprietari și utilizatori de mașini. Și evident că aceste mașini au și ele nevoie de o mentenanță periodică. Și unde este ideal să faci această mentenanță periodică? Evident, într-un service de calitate superioară. Așa că începem o nouă serie prin care o să audităm împreună, din ambele perspective, și cea a mecanicilor și cea a utilizatorilor, niște serviciuri auto de încredere din țara noastră. Acest prim episod este făcut cu ajutorul celor de la Castrol România prin programul lor de parteneriat servisuri Castrol Service și o să mergem în vizită la King Auto, un service aflat în București pe Bulevardul Basarabia, unde vom vorbi cu Iulian, tehnicianul de service, și o să încercăm să găsim un numitor comun între mecanici și posesori, ca să vedem cum este mai bine să ne îngrijim noi aceste mașini, cum trebuie alese componentele și care este perspectiva mecanicului și cea a proprietarului în legătură cu mașinile noastre. Eu personal îmi propun ca cu această serie de videoclipuri să mai reducem din anumite fake news-uri și mituri care circulă în lumea auto și să împreună să reușim să găsim un numitor comun în ceea ce înseamnă servicii de încredere și de calitate. Haideți cu mine! Iată-ne în interiorul serviciului King Auto, membru în marea familie Castrol Service. Adresa este Bulevardul Basarabia 250 și astăzi vreau să vorbim despre ce înseamnă un serviciu auto din perspectiva clientului, dar și din perspectiva mecanicului. Pentru că până la urmă România este o țară plină de mașini vechi și noi, care necesită o mentenanță. Și cred că de-a lungul timpului s-au creat niște preconcepții despre tot ce înseamnă mentenanța unei mașini și poate cu ajutorul acestui episod o să încercăm să demontăm acele mituri sau să lămurim alte chestiuni necunoscute. Alături de mine se află Iulian, care ne poate lămuri cu tot ceea ce înseamnă partea tehnică a unui service, și eu o să vin cu partea de client. Pentru că prezentând mașini pe canal mi-am dat seama de multe ori că lumea nu înțelege serviciurile și într-o mică măsură poate serviciurile nu înțeleg clienții. Fiecare cu misterele lui, să spun așa. Până la urmă, dacă stăm să ne gândim, de ce ați ales voi Castrol ca partener, de exemplu? Pentru că foarte multă lume în România asociază brandul Castrol cu niște situații mai puțin plăcute. Eu nu înțeleg de ce. Și cred că asta ar trebui lămurit. Castrol, în primul rând, înseamnă calitate. Castrol înseamnă istorie. Castrol nu înseamnă doar un ulei. Un ulei, exact. Castrol înseamnă tot ce înseamnă consumabile, antigel, lichid de frână, tot ulei ce de intră într-o transmisie. mașină, practic, da. Absolut, absolut. Iar atunci când ai garanția calității... Și să nu uităm până la urmă că firma Castrol este un produs care are, cred că mai bine de 100 de ani și este membru a grupului BP, British Petroleum, adică nu e o firmă de apartament, să spunem așa. Nu este venită de el. Sunt foarte multe cu branduri de care n-am auzit în România și au apărut pe piață. Dar Castrol... Și până la urmă, voi, de exemplu, e clar, aveți beneficiul de a colabora cu Castrol. Asta înseamnă clar produse de origine, ceea ce clar un client va căuta. Și este și garanția că mașina lui va primi o servisare bună și, în ultimul rând, ceea ce observ eu în acest service este o foarte mare varietate pe parte de rampe, tot ce înseamnă mecanică, puteți să faceți și ITP, geometrie de roți, adică niște chestii pe care nu le găsești în toate serviciurile. Eu nu m-am lovit de chestia asta personal, că mergeam cu mașina în anumite serviciuri, bunicele, dar care nu erau în adevăratul sens multimarcă și care să găsească, practic, să poată să-ți ofere niște servicii complete. Legislația și modul de autorizare a serviciurilor îți impun o aparatură pe care să o ai pentru a efectua inspecții finale. Fără această aparatură, nu ai cum să fii autorizat pentru a interveni la sisteme de frânare fără stand de verificare a sistemului de frânare, la sisteme de direcție fără aparatură de reglat sistemul de direcție. La motor, nu ai cum să intervii dacă nu ai aparatură de verificare a emisiilor, a emisiilor poluante. Corect, da. Trebuie să-l ai. Da? Nu poți să schimbi un bec. Dacă ai schimbat un bec, trebuie să
verifici reglajul luminilor. Trebuie să ai un aparat. Și uite că veni vorba de chestia asta, vouă ca mecanici, care operațiuni vi se par cele mai complexe în lumina acestor motoare foarte complexe care există în prezent? Nu știu, cum ar fi de exemplu, nu știu, distribuții, lucruri la brațele de la Audi, aveți un top așa neoficial al... Atâta timp cât ai dispozitive și ai informații privind metodologia de reparație, nicio lucrare nu e complicată. Asta așa e, Da? Și chiar Anvergura asta... poate să difere de la Corect, marcă că la am o marcă oră și de de la lucru, model la model, dar atâta timp cât știi ce ai de făcut și cum trebuie să făcute. Că mă gândesc în România, de exemplu, fiind un mediu de rulare mai pretențios, ai anotimpuri, ai sare pe drumuri. Când vine un Audi cu multe brațe după mulți ani în care n-au fost schimbate la timp, cred că e destul de complicată partea de desfacere a celor șuruburi. Chestii care probabil în Germania nu s-ar întâmpla, fiind drumurile mai curate, operațiunile fiind făcute mai din timp, chestii de genul ăsta. În primul rând nu trebuie să te grăbești. Corect. În al doilea rând trebuie să-ți placă ceea ce faci. Asta garantat. Și atunci, având dispozitive, avem tot felul de soluții pentru degripare. Da? Dar nici acelea nu-și fac treaba în 3 secunde. Trebuie să ai răbdare. Da? Cu toate acestea mai există cazuri neplăcute în care elemente care vizual nu au nicio problemă, la demontare să cedeze. Da, se mai rupă un filet, mai da. Unde avem probabil alte truse care poate să soluționeze. Acolo unde poți să-ți asumi Da. calitatea lucrării. Da, acum nu știu dacă oxidarea care apare și de fapt este principala cauza acestor blocări are vreo legătură cu praful de pe drumuri, ci cu umiditate, sarea sau soluțiile care se folosesc iarna, ori în Germania eu zic că se folosesc mai multe decât la noi. Da. Nu știu neapărat dacă e vorba de calitatea materialelor, dar se folosește foarte mult, se folosește foarte mult aliaj față de ani în urmă, când se foloseau mai mult elemente metalice decât asta nemetalice. am observat și eu filmând, pentru că apare acea rugină de suprafață Exact, la elementele vechi. numai că elementele de fixare, șuruburile, nu sunt din aliaj. Și atunci avem aliaj, nemetal cu metal, apare oxidare și se blochează. Mai ales când asta se întâmplă pe suprafață mare, deblocarea lor este mult mai dificilă. Și atunci pot ajunge la prelucrări mecanice, cu toate soluțiile pe care le folosim. Important e ca lucrarea să se facă în siguranță și pentru cel care lucrează și pentru beneficiar, adică nu trebuie să stricăm ca să zicem că am reparat ceva. Apropo de chestia asta, am observat aici în spate o rampă foarte interesantă care are 4 puncte de ridicare și suplimentar mai are un cric hidraulic care poate fi mutat. Mi se pare foarte util. Este o rampă cu 4 coloane folosită în mod uzual pentru geometria roților. Dar ea poate fi folosită și adică dacă ai, de exemplu, de schimbat un ambreiaj, te ajută să susții cutia de viteze, ceva de genul ăsta? Ambreiajele, în general, le facem pe elevator, pentru că atâta timp cât lucrezi comod, lucrezi și bine și nu te încurcă nimic să faci o lucrare de calitate. Pe când rampa de geometrie are anumite minusuri. Acolo se pot face eventual lucrări de mentenanță, nu lucrări de anvergură. Și am observat o chestie, fiind și eu membru pe diverse forumuri, având de-a lungul timpului mai multe mașini, că în general în topicurile astea auto de pe forumuri e un anumit fanatism, să-i spun așa, în ideea în care sunt oameni ce spun neapărat totul trebuie să fie componentă scumpă, originală, chestii de genul ăsta care cumva cauzează probleme unor oameni care poate nu și-ar permite să facă mentenanța doar cu componente foarte scumpe și originale, dar își dau seama că trebuie făcute și apelează la niște soluții mai de buget. Cum vedeți voi chestia asta? E de preferat să faci, să spunem, o mentenanță la 2 ani cu componente scumpe originale sau să faci mai des cu componente mai ieftine? Acum, probabil, foarte mulți proprietari de mașini se gândesc la valoarea de piață a mașinii. Corect. Nu la valoarea ei
inițială. Da? În momentul în care e o mașină relativ nouă, da? În funcție de bugetul pe care îl ai, poți să optezi între piesele de origine, dar o soluție foarte bună sunt și piesele de calitate de la producători de prim montaj, dar noi, ca și partenerul Castrol, nu am folosit niciodată, am scos din discuție consumabilele ieftine. Și asta e, chiar aș puncta treaba asta, pentru că m-am lovit și eu de ea cu o mașină în trecut. Nu mi-am dat seama, am comandat un rulment care nu prea era ce trebuie și trebuia să-mi fi dat seama de fapt după preț, și cei de la service au spus că nu vor să-și asume montajul din motive de calitate și siguranță. Adică au spus că dacă vreau eu neapărat să merg în altă parte, ei nu-și asumă. Și atunci asta se întâmpla cu 10 ani, adică nu eram în tangență cu domeniul și mi-am dat seama cât contează chestia asta și cât contează să ai un sfat. Da, atâta timp cât ai niște standarde, un standard de calitate, știi până unde poți să mergi cu flexibilitatea, ca să spun așa. Da. Și atunci... Mă gândesc că apar și la voi discuții când se face o constatare, expuneți un buget și s-ar putea ca clientul să nu fie de acord cu el, dar să-l înțeleagă. Și dacă îi se explică constructiv, să accepte până la urmă să investească respectiva sumă, pentru că e mai bine pentru mașină. Acum, nu cred că orice client care vine într-un atelier este informat 100% sau e în cunoștință de cauză 100% în ceea ce privește problemele pe care le are mașina lui. Corect, da? El poate să știe că are ceva în momentul în care te apuci să demontezi sau să faci o constatare, pentru că clientul nu vine să spune vreau să-mi schimb și eu rulmentul. Da? Vine și spune am un zgomot și atunci verificăm, facem o probă de parcurs, verificăm mașina pe rampă și poți să vezi și cu tu și altceva. Și e normal să-i spui, da? Și atunci se face un deviz estimativ, da? O ofertă de preț, manopere și piese. După aceea... Și altă chestie pe care am observat-o tot din lirica forumistică, să spun așa, faptul că mulți români au această obsesie a contrafăcutului. Ei au impresia că România este o țară bananieră și că de oriunde cumperi orice este fake. Ceea ce evident nu este adevărat. Adică tocmai mă gândesc că apelând la un asemenea service, ai garanția că produsele alea vin pe o linie sigură de furnizare și că, adică eu refuz să cred că în acest serviciu poate să ajungă unul ulei contrafăcut în condițiile în care voi sunteți partener al firmei mamă și sigur aveți niște fluxuri de comenzi care sunt verificate. Și King Euro Service a avut colaborări cu distribuitori de renume, cei acreditați, da, care garantează calitatea și originea produselor pe care ni le livrează. Noi, King Euro Service, nu am avut niciodată o problemă de acest gen. Și cred că asta o spun pentru urmăritor. Părerea mea e că situațiile în care apar aceste neplăceri sunt acelea în care consumatorul caută din diverse surse independente să obțină un ulei mai ieftin sau că știe pe cineva care aduce de nu știu unde și practic nu este un canal oficial prin care îl cumpără. Și aici cred eu că se face greșeala, că lumea spune că uleiul X e fals, e ceva contrafăcut, dar nu l-a cumpărat de undeva oficial, cu factură și bon. Din câte știu, politica multor serviciuri este aceea de a lucra doar cu componente și produse venite pe cale oficială, adică nu lucrează cu componentele clientului, tocmai pentru, bănuiesc, a da posibilitatea de a oferi o garanție și o calitate a lucrării. Bănuiesc că și la voi este ceva similar. Da, absolut. Având certitudinea originii și calității pieselor, nu ai de ce să-ți faci o problemă vis-a-vis de... Da, adică până la urmă, exact, cred cum a fost și cu criza economică din 2008, este un lanț al încrederii. Pentru că tu practic lucrezi cu niște furnizori care îți garantează acea încredere printr-o experiență și o calitate a produselor și așa mai departe. Adică până la urmă se acoperă toate aspectele lanțului trofic, să spun așa. Da, asta ar fi un adaos interesant. Și în lumina acestor lucruri, considerați că ar trebui să fie o practică generală în serviciuri ca să se lucreze doar cu componente venite pe cale oficială?
credeți că ar îmbunătăți un pic calitatea lucrării? În momentul în care lucrezi cu piese venite de la distribuitori de renume, în primul rând ai garanția calității. În al doilea rând, poți să acorzi o garanție, da? Clientul știe că are garanție în acel loc la acea piesă. Nu trebuie să vină la service, am schimbat o piesă la noastră, da, a fost cumpărată din altă parte. Serviciul, într-adevăr, fiind schimbate de el piesele, trebuie să întocmească actele de garanție, dar după aceea trebuie să te duci la magazin Practic, ca să-ți recuperezi integrat. costurile. Da? Integrat. Așa, închizând acest lanț de garanție, totul se întâmplă într-un singur loc și știi că nu ai probleme. Cred că o ultimă întrebare care tot din forumistică derivă așa. E clar că tot ce înseamnă mașină nouă trebuie să respecte din ce în ce mai multe norme de poluare stricte și de asta cred că producătorii au optat pentru crearea unor uleiuri mai subțiri, motoare care să aibă frecări interne mai mici și majorarea acestor intervale de revizie, care probabil generează mai puțin deșeu, cum ar fi ulei uzat. Dar se pare, cel puțin din ce observ și eu prin zonă de forumuri în diverse țări, că aceste intervale de 2 ani sau 30.000 de kilometri sunt totuși cam extinse. Și în situația asta considerați că ar fi preventiv din partea clienților să facă reviziile alea intermediare mai des, să zicem la 1 an și 15.000 de kilometri? Aceste intervale ale mentenanței nu sunt foarte mari atâta timp cât autoturismul este folosit în condiții optime. Asta înseamnă să nu ai greutate, exact, să mergi în general, doar la drum întins cu viteze economice. Da, în momentul în care mergi în alte condiții, cum este aglomerație urbană, mers în zone cu foarte mult praf, da? Mers cu viteze foarte mari pe autostradă în mod curent, mers în zone de munte, da? Mașini de intervenție, mașini ride sharing-ul, da? Perioadele de revizii se înjumătățesc și atunci trebuie să adaptezi perioada între mentenanțe în funcție de condițiile în care mașina rulează. Noi recomandăm scăderea acestei perioade în funcție de modul de utilizare al autovehiculului. Foarte bine asta. Un sfat pentru consumator. La ce ar trebui să se uite mai des? Că e clar că voi vă loviți de... Am văzut și eu personal aici, când am venit prima dată în pregătirea acestor filmări, am văzut o situație cu o persoană care vrea să cumpere o mașină și a cerut un serviciu de consultanță și mașina nu era conformă cu respectiva achiziție, s-a convins omul, dar mi-am dat seama că sunt foarte multe chestii ascunse, pe care clar voi le vedeți. Ascunse în ideea în care omul de rând nu le cunoaște și are impresia că totul e ok și la sfatul unui specialist îți dă seama de fapt că nu e ok. Și în situația asta, ce considerați voi că ar trebui verificat așa, ca sfat general? Puncte sensibile. În primul și în primul rând, fiecare proprietar de autoturism trebuie să cunoască starea tehnică a autovehiculului. Inclusiv una din condițiile pentru a veni la ITP, de exemplu, pe perioada valabilității ITP, proprietarul are obligația de a păstra autovehiculul în stare de funcționare. Da? Asta înseamnă că trebuie să faci mentenanța la timp, da? Asta înseamnă că trebuie să folosești consumabile de calitate, asta înseamnă că trebuie să verifici periodic, cu toate că mașinile de generație nouă au tot felul de senzori care te avertizează dacă, da, te informează cu privire la nivelul unor lichide, da? Cu toate astea e bine să faci o verificare periodică sau înainte de plecare la un drum lung. Da? În felul ăsta poți vedea o problemă în stadiu incipient. Când va fi clar mai ieftin de rezolvat. O poți rezolva cu costuri mai mici și poți evita situații neplăcute. Da, niște sfaturi bune. Că și eu mă aflu oarecum în situația asta. Acum am o mașină care se apropie de 100.000 de kilometri și din situații citite prin altă parte are pivoții inferior mai sensibili. Și mă pun problema să-i schimb preventiv. Pentru că au un cost acceptabil și e clar că dacă acel pivot cedează, costurile nu mai sunt acceptabile. Și de asta cred că fiecare, asta pot completa și eu ce ați spus voi, faptul că trebuie să-și cunoască autovehiculul.
Da, Și să nu-și asume niște riscuri inutile. Cred că asta Absolut. e esența. dar și pe partea cealaltă, if it works, Da. don't fix it. Cam așa. Pentru că, cu toate că știm că unele probleme autovehicule au anumite bube, Da. problema lor, cum spun multe persoane, da, sau boala lor, nu e neapărat nevoie să ni se întâmple nouă. Asta am... Dar atâta timp cât facem verificările periodic, Cumva, asta aș putea să dau și un sfat legat de mașinile vechi. E clar că o mașină care are niște ani nu va fi în parametri de fabrică, 100% perfect. Așa că dacă ai o mică scurgere de ulei sau, nu știu, niște mici uzuri, până la urmă, dacă sunt în niște toleranțe acceptabile, nu cred că ar trebui să nu dormi noaptea că ai 2 picături de ulei pe un colț de garnitură. Adică trebuie văzut pe ansamblu chestia asta și să prioritizezi cumva niște chestiuni. da, dar și unul la mână, nu trebuie să fie o problemă de poluare. Corect. Și în altă ordine de idei, orice scurgere de ulei poate afecta alte componente, de cauciuc, da? Chestii de presiune. În timp, care pot ceda. Da. Ele nu sunt construite să reziste la acțiunea uleiurilor Uleiul nu se îmbină, asta e și atunci pot apărea alte probleme. Da, poate a fost, să zic, un exemplu inoportun în ideea în care uleiul chiar e o componentă sensibilă și poluează, dar sunt anumite, nu știu, elemente de cum ar fi vopseaua. Sunt mulți care nu vor să circule cu mașina că e lacul zgâriat. Până la urmă e o mașină veche care are nu presupune o uzură chestia asta, adică mai bine prioritizezi. Adică eu personal, dacă aș avea o mașină cu lac zgâriat, nu aș da 1000 de euro în revopsire, ci aș prefera să bag 1000 de euro într-o mentenanță preventivă pe motor, suspensii. Cum vedeți voi avantajele unui service multimarcă, atât din punctul vostru de vedere cât și al clientului și din, să zic, experiența pe care ați adunat-o, care sunt cele mai des întâlnite lucrări pe care le-ați făcut la mașini? Ca și avantaje ar fi în primul rând faptul că într-un service multibrand găsești oameni cu experiență, oameni care cunosc modul de funcționare al elementelor, al autoturismelor, nu sunt doar înlocuitori de piese. În cele mai multe cazuri sunt oameni pasionați de ceea ce fac. La noi, de exemplu, aici la King Euro Service, în urma constatării, noi recomandăm piese de origine, dar și piese aftermarket de la producători de prim montaj recunoscuți, iar alegerea este a clientului, în funcție de buget și în funcție de părerea lui, până la urmă, vis-a-vis de piesele de producător, da, pentru că sau la de discuția anterioară, origine. până la urmă, sunt niște piese pe standard, Da. și automat. Un alt avantaj ar fi perioadele mici pentru programări, scurte. Da? Eventual, dacă este să zic, o diagnoză sau o constatare, astea de multe ori se pot strecura între programările existente. Da? Adică încercăm să nu avem timp morți. Da? Și flexibilitate în alegerea soluțiilor cele mai bune pentru a efectua o lucrare de calitate și convenabilă pentru client. Fiind multimarcă situația aici, mă gândesc că aveți o varietate foarte mare de lucrări. Eu am o curiozitate dacă se întâmplă ca anumite lucrări să fie reportate de pe zi pe alta, adică să fie atât de complexe încât să necesite 2 zile de lucru. Și care sunt cele mai des întâlnite lucrări pe care le faceți voi? Pe cât posibil încercăm să terminăm o lucrare în aceea zi. Dar dacă o lucrare nu poate fi terminată într-o zi, cu toate că omul a venit pentru o anumită lucrare, are programare pentru o anumită lucrare și că se constată și alte probleme și atunci lucrarea se prelungește pentru a doua zi sau avem o problemă de termen de livrare care poate să apară, se întâmplă oricui, oricând, nu este necesară o altă programare. Da, bine, deci da? asta. Adică se efectuează lucrarea fără să, în anumite limite,
Da? Pentru că dacă, de exemplu, avem un termen de livrare peste 3 zile sau peste 2 săptămâni și mașina poate să ruleze în siguranță, efectuăm lucrarea pentru care a venit clientul, după care revine, o reprogramăm în momentul în care vine piesa. Cele mai des întâlnite lucrări depind în funcție de perioadele din an. În general, primăvara avem sisteme de frânare, mai ales pentru mașinile care nu prea au mers pe timpul iernii, ambreiaje, suspensie și după aceea pe timpul verii foarte multe pregătiri pentru concediu, verificări. Și acolo, absolut. Și acolo lucrurile deja devin mult mai ample, o varietate foarte mare de lucrări, pentru că, la fel cum spuneam mai devreme, omul vine pentru ceva, vine să o verificăm, îi spunem clientului toate problemele pe care le găsim la mașină, indiferent de complexitatea lor sau de... Sunt probleme și trebuie rezolvate. Și având în vedere că spunea și faptul că cei care vin aici mai identifică sau sunt identificate asupra mașinilor lor niște probleme suplimentare, câți dintre ei aleg să le și remedieze? Sunt foarte mulți clienți care aleg să le remedieze sau atâta timp cât nu sunt probleme de siguranță, devin conștienți de ele și amână o perioadă în funcție de buget, de programul pe care l-au sau nu făcut pentru o anumită perioadă. Și practic, ca să sumarizăm discuția asta, având în vedere experiența voastră adunată în ani și ani de muncă, considerați că pe piața românească a mașinilor există o îmbunătățire din perspectiva voastră pe partea de stare tehnică a mașinilor? Adică odată cu apariția mașinilor mai noi? De când cu modificarea legislației și efectuarea ITP-ului la un an pentru autoturismele mai vechi de 12 ani, foarte mulți proprietari fac și mentenanța și ITP-ul odată. Chestii care clar nu se odată la un an de zile. Lucru foarte bun pentru ei, dar pe de altă parte foarte mulți proprietari se raportează strict la graficul de mentenanță dat de producător, fără să ia în calcul condițiile de trafic și condițiile în care este utilizat autovehiculul. Și ajungem iar la discuția de mai devreme cu scurtarea perioadelor între revizii. Că până la urmă, da, cred și eu că această îndesire a intervalelor de ITP a făcut niște lucruri bune. Chiar și eu am trecut prin chestia asta cu fosta mașină, fără să-mi dau seama, aveam toba fisurată și nu ieșeau noxele și ducându-mă la ITP mai repede, practic am redus cu un an timpul de poluare și, mă rog, ce probleme ar mai fi putut să apară de la chestia asta. Adică îmi dau seama că acel ITP m-a ajutat să schimb mai repede o componentă care cedase și eu nu-mi dădusem seama. Da. Și ajută treaba asta. În timp se poate agrava, poți să ai surpriza neplăcută să tragi ceva după tine. Da, nu trebuie să ajungem până acolo. Iată, ne ajungi la finalul acestei prezentări mai ieșite din tipar, spun eu, cu care sper că am reușit să mai demontez anumite mituri false, evident, care planează în mediul auto online. Și până la urmă putem trage niște concluzii, și anume faptul că este bine să folosești piese de calitate și că poate ar trebui să conștientizezi faptul că dacă iei diverse piese care ți ies par de calitate, dar sunt din niște surse care nu sunt verificabile, se prea poate ca ele de fapt să nu fie de calitate și de asta se și alimentează aceste mituri. Alegând un service autorizat, așa cum este King Auto, care reprezintă practic brandul Castrol Service, știi clar că ai garanția calității. Ai mentenanță care este făcută după niște manuale. Mai mult decât atât, serviciurile astea sunt supuse unui audit, pentru că tot ce înseamnă brand impune niște repere de calitate care sunt verificate periodic, la fel ca în orice alt business. Și asta înseamnă un lanț al garanțiilor. Adică tu știi că vii într-un loc unde beneficiezi de un serviciu complet și nu trebuie să faci tu altceva pentru a ți se rezolva o problemă. Și având în vedere că suntem o nație care cumpără foarte multe mașini second hand, trebuie să cunoașteți faptul că la un asemenea service Castrol puteți să
verificați acea mașină. Pentru că, așa cum spunea Iulian mai devreme, mașinile astea sunt cumpărate cu niște bani, care sunt munciți. E bine să știi pe ce ai dat banii. Și înainte să faci tranzacția propriu-zis, poți să vii aici și să verifici această mașină. Nu e vorba despre istoric aici, ci despre starea reală a mașinii, dacă este aptă de a rula pe drumul public și dacă, în lumina acelor informații, merită să plătești banii ăia pe ea. Poți să faci chestia asta atât aici pe Bulevardul Basarabia și în curând o vei putea face și în sectorul 5, acolo unde se va deschide un nou punct de lucru King Auto. Poți de asemenea să știi și faptul că oamenii sunt service autorizat pentru toate mașinile SsangYong, unul din serviciile autorizate din țară, mai ales că este un brand oarecum prezent în România de ceva timp. În încheiere pot să evidențiez faptul că această serie de filmări este realizată cu suportul celor de la Castrol Service, care, cel puțin unul mie, mi-au întărit suplimentar senzația de calitate a serviciului pe care îl oferă și pentru chestia asta eu personal o să-mi aduc mașina aici, cel puțin pentru o geometrie de roți, pentru că dețin o Honda Accord 7 care are foarte multe brațe și bucșe și pivoți, care mai mult ca sigur necesită o mentenanță, având în vedere că mașina se apropie de un prag de 100.000 de kilometri. Deci contează și pentru voi, cred, exemplu personal. Așa că eu, dacă mi-aduc mașina asta aici, înseamnă că am încredere în ceea ce am văzut aici. Ai iluminare ca lumea, ai o rampă specială pentru ce înseamnă geometrie de roți, ai rampă de ITP, ai aparatură de diagnoză și, în ultimul rând, componente de origine. O chestie care, din nou, cred că trebuie menționată, pentru că multă lume o solicită, este aceea că toate aceste rampe din acest serviciu sunt monitorizate video. Și asta înseamnă că nu pot să planeze diverse dubii asupra calității unei lucrări sau chestii fictive precum am adus mașina, nu mi s-au schimbat componentele sau mi-au furat ceva din mașină și chestii de genul ăsta. Eu zic că trebuie să lăsăm în trecut aceste supoziții și să învățăm, alături de mecanici buni, să fim și noi niște proprietari buni, așa cum am spus mai devreme, și să conștientizăm că mașinile noastre necesită niște servicii de calitate. Sper că v-a plăcut această prezentare, o să mai fie o serie și dacă considerați că informațiile astea sunt utile pentru cunoștințele voastre generale, abonați-vă la canal, vizitați și locațiile King Auto, unde puteți vedea și o listă de prețuri cu diverse servicii. Până la urmă, comunicarea este cheia. Dacă aveți o problemă, puneți o întrebare și mai mult ca sigur veți primi un răspuns, atât pe canalul nostru, unde eu răspund la toate comentariile, cât și pe adresele de mail și datele de contact telefonice ale serviciilor Castrol King Auto. La revedere!